acest eveniment, fiindcă este o ocazie de autocunoaștere în care fiecare participant va fi implicat activ. Participanții nu vor avea de misiune doar să asculte și să înghită pe neamestecate informațiile transmise. Ei vor fi invitați să le asimileze prin înțelegere, prin deducție și extraordinar ar fi dacă ar interveni, ar contribui și ar exprima părerea, poate ar contrazice și din contrazicere am dezvoltat o discuție din care să reiasă un adevăr mai cuprinzător, astfel încât, eventual și eu, să învăț ceva din această experiență. Este un moment de autocunoaștere, este un prilej de autocunoaștere. Autocunoașterea și prin aceasta dezvoltarea personală este motivul pentru care am venit noi pe această lume. Ne-am născut și existăm pe această lume pentru a ne perfecționa, pentru a ne valorifica resursele, pentru a ne valorifica talentul, sau mă rog, poate avem mai multe talente, astfel încât să ne îndeplinim menirea, acel lucru care ne-a fost hărăzit de către Univers sau Dumnezeu, cum vreți să spuneți, acel lucru care ne-a fost hărăzit să-l facem pe această lume. Pentru a putea să ne valorificăm acest talent, pentru a duce la îndeplinire menirea, noi trebuie să ne descoperim, să înțelegem care este acea calitate, acea trăsătură esențială pe care o avem, astfel încât trăsăturile negative, manifestările negative, să le putem sublima în manifestările pozitive, în calitățile care le sunt caracteristici. Pentru înscriere vă invităm să intrați pe site-ul medicinapsihocauzală.ro, acolo veți găsi toate detaliile necesare, toate linkurile de care aveți nevoie pentru a vă înscrie la această școală. Vă așteptăm cu drag!